cu vârste cuprinse între 6 și 18 ani. Un exemplu pentru întreaga țară. Câte cluburi mai investesc astăzi în centrele de copii și juniori? Sunt 300 de astfel de tineri aici la U. A câștigat Cupa H Danone. Tot anul trecut, grupa 2000 a ieșit vicecampioană națională. În ultimii 3 ani au fost investiți peste 2 milioane de euro în construcția unui teren nou de fotbal pentru juniori la Detunata. Joi va avea loc inaugurarea noi baze sportive de acolo. Aplauze pentru juniorii noștri! Este un exemplu pentru ceea ce ar trebui să facă cluburile din România pentru a avea în sfârșit și o echipă națională adevărată. Fără juniori nu vom putea avea echipe puternice. Cu cât ne iubim mai mult, ei vor respecta culorile acestui club și vor rămâne atâta timp cât vor putea să ajute clubul. În sfârșit, galeria s-a trezit! De asemenea, aș dori să mulțumesc scouterilor care umblă în grădinițe și în școli pentru a găsi viitorul școlii de fotbal clujene. Caută copii talentați. În același timp, aș vrea să mulțumesc Clubului Oamenilor de Afaceri U, care organiza un program de selecție a copiilor din clasele 5-8, program numit Cupa Claselor. Aplauze pentru Clubul Oamenilor de Afaceri care ajută Clubul U. Mulțumim frumos juniorilor, aplauze! Potrivit de acești tineri jucători, îl vom găsi pe domnul Mihai Adam, un fost golgheter absolut al campionatului nostru. Poate cei mai tineri nu și aduc aminte, dar eu mi-aduc aminte perfect de numele lui. Vom găsi pe domnul Uipăleanu, vom găsi pe domnul Levu Scâmbeanu,
Doamnelor și domnilor, vom trece de la sămânță la floare, la cei care și-au făcut cu prisosință datoria față de club. Cei care au reprezentat în trecut cu mândrie Universitatea și care au adus un mare trofeu în palmaresul echipei. Înapoi, în anii 60, pentru cine și aduce aminte, Cupa României Poposa aici, la Cluj. Ei sunt foști jucători, actualmente sunt gloriile clubului și ale orașului, glorii sportive ale orașului Cluj. Ei sunt prezenți aici și vor coborî încă o dată în teren pentru a reîntregi familia noastră. Au fost copii, acum familia se întregește. TDR-ul, și îi mulțumim foarte frumos, a pregătit un calul video pe care îl putem urmări pe ecrane, dedicat acestor mari glorii ale lui U. Care au dus Cupa României la Cluj. De asemenea, se află și un reprezentant al echipei refugiate în 1940 la Sibiu. Dorim ca acum, când acești minunați oameni defilează prin fața dumneavoastră, să-i transmitem un mesaj de încurajare și fiul marelui fundaș de fier Mircea Neșu, lui Mihăiță Neșu. Tot Clujul se roagă pentru el, îți transmite Mihăiță multă sănătate și să le vin cât mai grabnic. Pentru cei mai tineri dintre dumneavoastră, să amintim că echipa U Cluj s-a format în 1919. Acum are vârsta de 92 de ani. În 1940 a fost singura echipă ardelenească prezentă în campionatul României când s-a refugiat la Sibiu. Deci să ne amintim că în 65 Cupa României a folosit la Cluj. De asemenea, că în 1933 Cluj s-a aflat pe podium. Să ne aducem aminte și de Dan Anca. Astăzi nu mai este fizic printre noi, dar este singurul clujan care a jucat vreodată pe Wembley. Să ne aducem aminte de Mircea Luca. El a înviat echipa în timpul veșeniei de la Sibiu. Dintre cei prezenți se găsesc Mihai Adam. La întâmplare spun, domnul Mușnai se găsește, domnul Lăzăreanu, domnul Pexa, Poranski. Domnul Marcel Coraș, care în 84 dădea un minunat gol Germaniei. Doamnelor și domnilor, printre cei pe care vedeți defilând, se găsește Mihai Adam, Laurean Așmilean, Alin Mărușel, Nicolae Pupu,
Marcel Meseleanu, Dumitru Lică, cei doi Liviu Mihai, senior și junior, Alvar Mesaruș, Șor Pușnoi, Laurențiu Moldovan, Ovidiu Maier, Mircea Munteanu, Vasile Mare, Cosmin Mariș, Mircea Negruțiu, Dimitra, Constantin Pânzaru, Marius Popescu, Constantin Reduță, Zolda Ritli, Nicolae Samușu, Radu Samu, Vasile Stăncel, Vasile Tătăianu, Sorin Bădana, Vasile Nimican, Călin Sam, Relu Scăpteanu, Horace Motovan, Ștefan Constantin. Poate că am omis pe câțiva, doamnelor și domnilor, pentru că au fost mulți și toți au avut inimă mare pentru Cluj atunci când au jucat aici. Și alții au dus mai departe și la alte echipe talentul lor. Mii de mulțumiri acestor minunați sportivi care sunt, cred, și ar trebui să fie un exemplu pentru echipele de astăzi, care de multe ori lasă sportul pe planul 2, pun interesele materiale sau distracțiile de scurtă durată pe primul loc, din păcate. Acești oameni au știut să se și distreze, să iubească spiritul studențesc, dar să iubească sportul mai ales. Din cauza asta, un Cluj este mai mult decât o echipă de fotbal, este un simbol. Pentru că a promovat spiritul sportiv și fair play. Nu a reușit performanțele unor mari echipe din București, dar a reușit performanța să fie în inima oamenilor și din alte orașe. Eu mi-aduc aminte cât de mult respect avea tatăl meu pentru șerpcile roșii. Doamnelor și domnilor, acum când glările lui Cluj ajung la centru pentru a întrece această frumoasă familie împreună cu viitorul, iată, trecutul și viitorul se convorbesc într-un minunat prezent. Organizatorii au o frumoasă surpriză pentru ei. Și bineînțeles și pentru dumneavoastră. Doamnelor și domnilor, pentru familia Cluj, Corul Filarmonicii Transilvania va interpreta primul imn al echipei Universitatea Cluj.
A fost primul timp al echipei Universității Cluj-Napoca. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să evoc puțin momentele dramatice din istoria acestui club atunci când tratatul de la Viena i-a obligat să fugă la Sibiu. În 1940, echipa noastră, la fel ca toate universitățile clujene, s-a refugiat la Sibiu. Acolo, Mircea Luca, alături de alți tineri entuziaști, au refăcut echipa pentru a juca campionatul românesc. Media de vârstă era 16-19 ani. În cei 6 ani de primecie, ei au ținut viu simbolul Clujului și simbolul lui Cluj. Unii dintre ei au fost răniți în război, alții care au pierit. În 9 mai 1946, echipa s-a întors la Cluj. Și când s-a întors, echipa fanionă a orașului Cluj era Foșoș, o echipă muncitorească. S-au organizat meci între cele două echipe, dar jucătorii de la U aveau numai hainele de război pe ei și au cerut niște haine pentru a juca. Atunci, administratorul stadionului, domnul Cuba Mișando sau Șoni Baci, a luat deoparte pe 4 fotaliști cu ei, dintre care și pe Mircea Luca, și le-a spus: hai, Mircea, că v-am păstrat echipamentul, l-am ascuns în lăs, acoperite cu paie, pentru că știam cum să vă întorceți acasă. U Cluj a câștigat apoi acest meci cu 4-0. Acest meci a însemnat recâștigarea titlului de echipă fanionă a orașului Cluj. Doamnelor și domnilor, o să le vin pe Nea Titi, un simbol al acestei echipe care în 1942, când era copil, a fost dus să vadă primul meci. A văzut un meci la Sibiu, între Universitatea Cluj și echipa Carmen din București, și Universitatea a câștigat acel meci cu 4-3. Îl rog să ne spună câteva cuvinte. Nea Titi. Bună seara! Cu ocazia acestui meci, primul meci care se joacă pe Arena Cluj, doresc ca jucătorii noștri acasă să aibă cât mai multe succese și, de ce nu, să putem să fim de primele 5 echipe din țară. Eu vă pot spre mulțumim de atât și vă spun că în mod sigur cel puțin Europa League. Deja echipa se află pe locul 2. Aceste tricouri simbolice, iată, vor fi acordate de Neatiti a 4 jucători simbolici. Este vorba odată de domnul Cristinel Pojan, crescut de Cluj și de Rășcan numai pentru Cluj. Și acum niște oameni care au sosit în acest oraș și au dat inima pentru acest oraș.
Este vorba de domnul Claudiu Niculescu, omul care dă gol și din corner și de peste tot. Și care promite că mai rămâne în teren dacă se califică după europene. Și eu zic așa, va fi așa că să fie obișnuit. Omul cu pasa aceea de care mereu este nevoie și omul cu creierul limpede atunci când toți ceilalți sunt înfermentați. Gabriel Moșină! Și acum, cel care a fost numit capitan pe viață, domnul Sisi Sirani! Mulțumim, Leatic, bine ați venit acasă, în sfârșit! De acum acolo, performanța, vă asigur că va avea un nume. Ucluj! Doamnelor și domnilor, este momentul să ne aducem aminte de cei care au suferit atunci și au pierit în acele momente de veșenie și de cei care au pierit până la urmă răpuși de ceea ce înseamnă urgerea vieții, care nu ține cont de dorințele noastre. Doresc să vă rog să ținem un moment de reculegere pentru toți cei care nu mai sunt acum, dar ne revează aplauze dumneavoastră pe cei care sunt deja pe locul 2 în campionat și sperăm să nu se unească aici echipa de astăzi, Universitatea Cluj! Sebastian Achim! Rareș Cucui! Constantin Grecu! Mișlăvaș! Laurențiu Căminescu! Habib Badet! Nasser Nasser! Elias Pați! Alexandru Măcurar! Gabriel Moșină! Cicu Grosar! Antoni Nicola Caele! Andrei Ocan! Gabriel Marșalu! Sebastian Jordan! Vlad Veran! Adrian Cristian! Claudiu Niculescu! Antrenor principal de Euskadi! Andrei Secund! Dragoș Radu! Preparator fizic! Luigi Caion! Antrenor Cornari! Emil Solomaier! Director sportiv! Grigore Felix! Doctor Lucian Nemus! Kinezoterapeut Liviu Ciucă!
că vine la mine. În 2010 au terminat deja programul de grup. În 2010, Claudiu Niculescu a ocupat locul 3 în clasamentul băiaților. Felicitări și pentru Adrian Cristea, pentru că a fost selecționat în Naționala României și pentru că a dat premiul de astăzi. I was close. No, o trecut momentul. Vezi, acum acolo trebuia să fim noi. Hai, bani. În sfârșit acasă, pe un stadion adevărat, o echipă adevărată, cu un public adevărat. De acum încolo, fotbalul va avea o nouă capitală universitară la Cluj-Napoca. Aia de pe colțuri au primit cele mai multe mingi. Aia care stau pe colț. Unde sunt treburile mele?